Iisus și pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pacea toată lumea pentru bunăstarea Sfintelor lui Dumnezeu Biserici și pentru unirea tuturor, Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Biserica aceasta și pentru cei ce cu credință, cu evlavie și cu frică de Dumnezeu intră și se roagă întrânsa Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru prea fericitul Părintele nostru Daniel, Arhiepiscopul Bucureștilor, Mitropolitul Munteniei și Dobrogei, locțitor al tronului Cezarei Capadociei și Patriarhul Bisericii Ortodoxe Române, pentru preasfințitul Părinte Siluan, Episcopul Românilor Ortodoxi din Ungaria, pentru cinstita preoțime și cea întru Hristos diaconime, pentru tot clerul și poporul Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Binecredinciosul popor român de pretutindeni, pentru conducătorii țării noastre, pentru mai mari orașelor și ai satelor și pentru iubitoarea de Hristos armată, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru locașul acesta, orașul acesta, țara aceasta, pentru toate orașele și satele și pentru cei ce cu credință locuiesc întrânsele, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Buna întocmirea văzduhului, pentru îmbelșugarea roadelor pământului și pentru vremuri pașnice, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru cei ce călătoresc pe uscat, pe ape și prin aer, pentru cei bolnavi, pentru cei ce se ostenesc, pentru cei robiți și pentru a lor mântuire, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Ca să binecuvinteze lucrările ce se săvârșesc la zidirea Catedralei Mântuirii Neamului, într-o slava lui Dumnezeu și spre ocrotirea poporului român și cu bună sporire să fie aduse la bun sfârșit cu harul și cu lucrarea preasfântului Duh Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să fim izbăviți noi de tot necazul, mânia, primejdia și nevoia, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, curata, prea binecuvântată, slăvită stăpâna noastră, de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioara Maria, cu toți sfinții să o pomenim. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne! Toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dă. Ție, Doamne!
cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Lăudați pe Domnul că este bun, că în veac este mila Lui. Dumnezeu este Domnul și s-a arătat nouă, bine este cuvântat Cel ce vine într-un numele Domnului. Înconjurăm, m-am înconjurat și numele Domnului am înfrânt pe ei. Dumnezeu este Domnul și s-a arătat nouă, bine este cuvântat Cel ce vine într-un numele Domnului. Nu voi muri, ci voi fi viu și voi povesti lucrurile Domnului. Dumnezeu este Domnul și s-a arătat nouă, bine este cuvântat Cel ce vine într-un numele Domnului. Pe care n-au băgat-o în seamă ziditorii, aceasta s-a făcut în capul unghiului, de la Domnul s-a făcut aceasta și minunată este într-o ochii noștri. Dumnezeu este Domnul și s-a arătat nouă, bine este cuvântat Cel ce vine într-un numele Domnului. Recele scurt în Silivria și ocrotitorule Ghinei, pe Cel ce s-a arătat în vremurile din urmă, prieten adevărat al virtuții, pe Sfântul Nectarie să-L cinstim ce credincioși, ca pe un dumnezeiesc slujitor al lui Hristos, că izvorăște bogate vindecări celor ce strigă cu evlavie, slavă lui Hristos, Celui ce te-a săvit, slavă Celui ce minunat te-a arătat, slavă Celui ce lucrează prin tine tuturor tămădu. Ton gonon keginis ton eforon, ton estatis ronis vanenda, aretis filon grision, nektarion timis omen pistin, osende osera ponda Christum, anavrizi gariasis pandoda pas, tis evlavos krabgazusim, doxa tose, doxa sandi Christom, doxa tose, tamas to sandi, doxa to energul di diasu, pasia mata. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Mucenicii Tăi, Doamne, într-o nevoințele lor, cununile nestricăciunii au dobândit de la Tine, Dumnezeul nostru, că avântăria Ta pe chinuitori au învins. Zdrobita și ale demonilor neputincioase îndrăzniri, pentru rugăciunile lor mântuiește sufletele noastre, Hristoase Dumnezeule! Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Taina cea din veac ascunsă și de înger neștiută, prin Tine, născătoare de Dumnezeu
celor de pe pământ s-a arătat, Dumnezeu întrupându-se într-un nimeni neamestecată, și crucea de bunăvoie pentru noi luând, prin care înviind pe cel întâi zidit, a mântuit din moarte sufletele noastre. Iară și iară cu pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Pe prea sfânta, prea curată, prea binecuvântată, slăvită stăpâna noastră de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioara Maria, cu toți ființii să o pomenim. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Ție, Doamne! Și a Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. În toate zilele bogate vindecări, prea cinstitul Tău cap, prin darul cel dumnezeiesc veselind în chip tainic, cu a Duhului bună mireasmă de miruri, pe cei ce cu dor și credință aleargă Părinte la locașul Tău. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, în anii de apoi, ca un soare luminos, ne-ai răsărit nouă prin viața Ta cea sfântă cu vioase nectarie, și ai ridicat pe toți spre mărirea și lauda lui Hristos, Stăpânului tuturor, acelui ce Te-a arătat slăvit pe Tine, Părinte, cu darul minunilor. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Pre Domnul tuturor, născându-L din curatele sânjuit, a rămas ceea ce era neschimbându-se, și după naștere a rămas Fecioară. Pentru aceasta tot slăvim măririle Tale și nădăjduim să ne mântuim, Stăpână, prin caldă ocrotirea Ta. Domnului să ne rugăm. Doamne,
Doamne, miluiește! Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pre noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Sfânta, curata, prea binecuvântată, slăvită stăpâna noastră, de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioara Maria, cu toți sfinții să o pomenim. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, și toată viața noastră lui Hristos, Dumnezeu să o dă. Ție, Doamne! Că bun și viitor de oameni Dumnezeu ești și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Curăția viețuirii tale și dreptate cei ce cu credință aleargă la sfintele tale moaște, cele ce nevază tuturor ceresc miros și dumnezeiască mireasmă. Slavă Tatălui și Fiului și spăimântează cugetele credincioșilor cu adevărat harul minunilor ce dație de la Dumnezeu înțelepte, care lucrează în dumnezeieștile tale moaște. Pentru aceasta la locașul tău vin mulțimile celor binecredincioși de toată starea și cei bolnavi primesc sănătate cu ajutorul tău, Sfinte. Laudând cu veselie pe Hristos, Cel ce te-a sfințit pe tine cu vioase. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Cel ce cuprinde toate și este făcător al veacurilor, s-a cuprins mai presus de minte, întregând pântecele tău cel dumnezeiesc prea curată, nedespărțindu-se de locașul părintesc și îndoita ieși din tine, om și Dumnezeu desăvârșit și a îndumnezeit firea lui Adam,
și a mântuit toată lumea. Pe acesta roagă născătoare de Dumnezeu să mântuiască sufletele noastre.
stăpânirea zilei, aleluia, când vrar este mila lui, aleluia. Luna și stelele spre stăpânirea nopții, aleluia, braț-înalt, aleluia, când dar este mila lui, aleluia. Și ne-a izbăvit pe noi de vrăjmașii noștri, aleluia. Dumnezeului ceresc, aleluia, când vrac este mila lui, aleluia. Auziți acestea toate popoarele, ascultați toți cei ce locuiți în lume. Sfințitorule, Părinte,
Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Ție, Doamne!
împărăția ta, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tâlcuitor al dogmelor ortodoxe, și dascăl al învățăturilor celor de Dumnezeu grăitoare cuvioase, ca un ierarh în dumnezeit, ai povățuit cugetul celor binecredincioși către dragostea cea dumnezeiască și către calea mântuirii. Pentru aceasta în eghina ai ridicat cu gând de la Dumnezeu loc așistit spre purtarea de grijă a sufletelor cu vioase nectarie. Purtătorule de Dumnezeu, întru care mulțimea monahilor, închinându-se cinstitelor tale moaște, prăznuiește cu evlavie sfântă pomenirea ta. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Năstravă înțelegătoare de mană purtătoare și sfeșnic purtător de lumină, cu Dumnezeiești strălucit, stindu-te pe tine curată, Dumnezeiescul nectarie după vrednicie și-a luminat cu strălucirile tale sufletul și cugetul ca un lucrător al virtuții. Pentru aceasta cu dreaptă credință te-a propovăduit pe tine, Fecioară, în același timp și Maică prea curată a lui Hristos, născătoare de Dumnezeu cu totul lăudată. Și acum, desfătându-se de strălucirea cea mai presus de minte a Fiului tău curată, împreună cu îngerii slăvește nespusă mărirea ta. Din tinerețile mele multe patințe luptă cu mine, ci însuți mă sprijinește și mă mântuiește Mântuitorul meu. Cei ce urâți Sionul, rușina vă vezi de Domnul, că precum iarba de foc, așa vă veți usca. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, prin Sfântul Duh tot sufletul viază și prin curăție se înalță, luminează-se într-unimea treimii cu sfințenie de taină și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prin Sfântul Duh izvorăsc izvoarele darului, care le adapă toată făptura spre rodire de viață.
înțelepciune să luăm aminte. Gura mea va grăi înțelepciune și cugetul inimii mele pricepere. Preoții tăi, Doamne, se vor îmbrăca într-o dreptate și cuvioșii tăi se vor bucura. Gura mea va grăi înțelepciune și cugetul inimii mele pricepere. Gura mea va grăi înțelepciune și cugetul inimii mele pricepere. Acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Toată suflarea să laude pe Domnul. Toată suflarea să laude pe Domnul. Lăudați pe Domnul într-o sfinții. Toată suflarea să laude pe Domnul. Lăudați-L pre El într-o tăria puterii. Toată și toată făptura să laude Sfânt numele Domnului pe Domnul. Și pentru ca să ne învrednicim noi, asculta Sfânta Evanghelie. Pe Domnul Dumnezeul nostru să-L rugăm. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie. Va intra cineva prin mine, se va mântui și va intra și va ieși și pășune va afla. Furul nu vine decât ca să fure, să junghie și să piardă. Eu am venit ca oile mele să aibă viață și să o aibă din belșug. Eu sunt păstorul cel bun, păstorul cel bun își pune sufletul pentru oile sale, iar cel plătit care nu este păstor și ale cărui oi nu sunt ale lui, când vede lupul venind, lasă oile și fuge, iar lupul le răpește și le risipește. Cel plătit fuge pentru că este plătit și nu-l doare inima de oi. Eu sunt păstorul cel bun și cunosc oile mele și ele mă cunosc pe mine.
precum mă cunoaște pe mine Tatăl, și eu îl cunosc pe Tatăl, și eu îmi dau viața pentru oile mele. Mai am și alte oi care nu sunt din staulul acesta, și pe acelea trebuie să le aduc. Ele vor asculta de glasul meu și vor fi o turmă și un păstor. Slavă ție! Șterge fărdelegea mea, mai vârtos mă spală de fărdelegea mea și de păcatul meu mă curățește, că fărdelegea mea o cunosc și păcatul meu înaintea mea este pururea. Ție unuia am greșit și rău înaintea ta am făcut, așa încât dreptești tu în cuvintele tale și biruitor când vei judeca tu. Că iată, în fărdelegi m-am zămistit și în păcate m-a născut maica mea, că iată adevărul a iubit, cele nearătate și cele ascunse ale înțelepciunii tale mi-a arătat mie. Stropim-mă vei cu isop și mă voi curăți, spăla-mă vei și mai vârtos decât zăpada mă voi albi. Auzul meu vei da bucurie și veselie, bucuroase vor oasele cele smerite. Întoarce fața ta de către păcatele mele și toate fără de legile mele ștergele. Inimă curată izdește întru mine, Dumnezeule, și Duh drept înnoiește întru cele dinăuntru ale mele. Nu mă lepăda de la fața ta și Duhul tău cel sfânt nu lua de la mine. Dă-mi e bucuria mântuirii tale și cu Duh stăpânitor mă întărește. Învăța-vă-i pe cei fără de lege căile tale și cine credincioși la tine se vor întoarce. Izbăvește-mă de vărsarea de sânge, Dumnezeule, Dumnezeul mântuirii mele. Bucuroasă va limba mea de dreptatea ta, Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda ta, că de voi jertfă ți-aș fi dat, arderile de tot nu le vei binevoi, jertfa lui Dumnezeu, Duhul umilit, inima înfrântă și smerită, Dumnezeu nu va urgesi. Fă bine, Doamne, într-o bunăvoirea ta Sionului și să se zidească zidurile Ierusalimului, atunci vei binevoi jertfa dreptății, prin osul și arderile de tot, atunci vor pune pe altarul tău jertfe. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Pentru rugăciunile ierarhului tău nectar, curățește fără de legile noastre. Astăzi, purtătorul de Dumnezeu,
firea de oameni ale unuia născut Fiului Tău, cu care ești binecuvântat, împreună cu preasfântul și bunul și de viață Făcătorul Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Sfinte al lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, rănit de săgeata vrăjmașului, la tine, Părinte, cu credință mă adăpostesc. În parcă viața ierarhe, tămăduindu-mi și trupul și sufletul, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, lucrând cu puterea minunilor, alungă, Părinte, de la cei care te chemăm, de grabă durerea cea trupească, cu harul tău ierarhe nectarie, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Ca Maica prea bunului Dumnezeu, prea bună stăpână, și de mine îndură-te, și toată cumplita bântuială a nevăzutului șarpe alungă-o. Doar dureri unite și întristări și nevoi, și de uneltirile ascunse și năvălirile, începătorului răutății păzește. Părinte nectarie, pe cei ce te laudă, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, în ispite și chinuri și în cumplite dureri, Sfinte, petrecându-mi viața la tine, mă adăpostesc, să nu mă lepezi, dar, ci cu a ta cercetare, dintr-o toată patima de grab, izbăvește-mă. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin, adăpostire zidirii și sprijinire fiind, cu har dăruită Fecioară, pe cei care caută adăpostirea ta de vicleanul balaur, îi păzește pururea și de toată sminteala lui. Deschide voi gura mea și se va umplea de Duhul, și cuvânt răspunde voi împărătesei Maicii, și mă voi arăta luminar prăznuit, și voi cânta minunile ei bucurându-mă. Pe ai tăi cântăresc născătoare de Dumnezeu, ceea ce ești izvor viu și îndestulat, care s-au adunat ceată duhovnicească, întărește-i în dumnezeiască mărirea ta, cununilor măririi învrednicindu-i. Iar și iar cu pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Apără, mântuiește, minuiește! Și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Prea sfânta, curata, prea binecuvântata, slăvita, stăpâna noastră de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioara Maria, cu toți sfinții să o pomenim. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Pe noi înșine și unipreialețe și toată viața noastră, lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Ție, Doamne! Că Tu ești Dumnezeul nostru,
Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Sfinte al lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi. Obștea ta, ierarhule, nevăluită, pururi păzește-o de ispitele vrăjmașului și de turburările acestuia. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, vindecarea cea după duc și cea după trup slăvite nectarie, dăruiește-le cu harul tău celor ce te laudă cu dragoste, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Prea curată îndreaptă-mă la pocăințe, cărare pururea și năravul rău al patimii, de la mine smulge cu puterea ta. Sfinte al lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi. Ca ajutător te-a aflat ostrovul Eghinei, pentru aceea către tine venim. Se izbăvește de tot necazul și patima. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, ca apărător credincioșii tăi avându-te într-o ispite, Părinte Nectarie, cu ajutorul cel de la tine se laudă, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Ceea ce ai născut negrăit pe ziditorul tău, de mată mare și toată primejdia, pururi păzește-i pe cei care te laudă. Sfinte al lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, durerea cea sufletească, Părinte, și cea trupească de grabă, alino, celor ce cerem a ta rugăciune, de bucurie umplându-ne inima, și ceața grelei întristări de la noi ca un bun isipindu-o. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, cu milă a cercetat totdeauna și a păzit încetai ierarhe, de Dumnezeu purtătorule sfinte, pe credincioșii tăi care au dobândit comoară de neprețuit proclamoștelor tale nectarie, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Fecioară, ce-ai zămislit de la Duhul pe Hristos iubitorul de oameni, cu ocrotirea ta grabnică scapă de tirania vicleană a răului, și binele ar săvârși, întărește-mi, stăpâna mea, sufletul. Sfatul cel neurmat și dumnezeiesc al întrupării tale celei de sus, celei din Fecioară, prorocul Avacum, socotindu-l, a strigat: mărire puterii tale, Doamne, spăimântatul sau toate de dumnezeiască mărirea ta, că tu, Fecioară neispitită de nuntă, ai avut în pântece pe Dumnezeu cel peste toate, și ai născut pe Fiul cel fără de ani, cel ce dăruiește pace tuturor celor ce te laudă. Înțelepții lui Dumnezeu, care faceți acest praznic dumnezeiesc și cu totul cinstit al Maicii lui Dumnezeu, veniți să ne bucurăm, mărim pe Dumnezeu, cel ce s-a născut din dânsa.
pe staua cea nou luminătoare a Ortodoxiei și ocrotirea cea nou zidită a Bisericii, din inimă să lăudăm cu bucurie că preamărit fiind prin lucrarea Duhului izvorăște harul cel neîmpuținat al tămăduirilor celor ce strigă. Dumnezeu, roagă-te pentru noi, de dureri și ispite, de primejdii și oameni gâlcevitori și nevoi, de moartea fără veste și toată împresurarea, ierarhe nectarie, pe toți cei care cinstesc icoana ta păzește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Dumnezeiască podoabă și cu lună prea nouă te-a arătat Hristos, ostrovul Eghinei, ce bururea aleargă căutând mijlocirea ta și agonisește mereu la dragostei tale și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. La cărarea cea strântă a poruncilor Fiului Tău întoarce-mă, stăpână ridicându-mi din poftele deșarte ticăloasa mea inimă, ca mântuit cu harul Tău de-a purul să te laud. Sfinte a lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, râul răul care cuprinde cu totul ale inimii brazdei usucăl, Părinte, cu puterea rugăciunii tale, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, purul păzește obștea aceasta, Părinte, cu a ta rugăciune preacaltă, dându-i ierarhe și darurile tale, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin, tămăduiește sufletul meu prea curată de așa pe lui rabântuială și a nepătimirii lumină dăruiește. N-au slujit făpturii înțelepții de Dumnezeu, decât numai făcătorului, iar groaza focului bărbătește călcându-o sau bucurat cântând, prea lăudate Dumnezeul părinților noștri și Doamne, bine ești cuvântat. Să lăudăm bine, să cuvântăm și să ne închinăm Domnului cântând și prea înălțându-L întru toți vecii. Pe tinerii cei bine credincioși în cuptor, nașterea născătoare de Dumnezeu i-a mântuit, atunci fiind echipuită, iar acum lucrată, pe toată lumea ridică să-ți cânte ție, pe Domnul lucrurile lăudați-L și prea înălțați întru toți vecii. Ferescătoare de Dumnezeu, Timon,
pentru cântare cinstindu-o să o mărim. Mărește suflete al meu pe Domnul și s-a bucurat Duhul meu de Dumnezeu Mântuitorul meu. Și iarăși ești mai cinstită decât feruvimii și mai slăvită, fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pe tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mărim. Ca căuta spre smerenia roabei sale, pe iată de acum mă vor ferici toate neamurile. Ceeași ești mai cinstită decât feruvimii și mai slăvită, fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pe tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mări. Mi-a făcut mie mărire cel puternic și spăl numele Lui și mila Lui în am și în neam spre cei ce se tem de El. Ceea ce ești mai cinstită decât feruvimii și mai slăvită, fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pe tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mărim. Bătuta tăriei cu brațul său Domnului și mita pe cei mândri cu cugetul inimilor. Ceea ce ești mai cinstită decât feruvimii și mai slăvită, fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pe tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mări. Pe cei puternici de pe scaune și-a înălțat pe cei smeriți, pe cei plămânzi i-a umplut de bunătăți și pe cei bogați i-a scos afară de șerți. Ceea ce ești mai cinstită decât feruvimii și mai slăvită, fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pe tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mări. Luata pe Israel sluga sa ca să pomenească mila, precum a grăit către părinții noștri, lui Avram și seminție lui până în veac. Ceea ce ești mai cinstită decât feruvimii și mai slăvită, fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pe tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mări. Sfintea lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, păzește-ne, Părinte, de toată tulburarea care ne face vrăjmașul cel nevăzut, și de primejdia morții, Sfinte Nectarie. Sfintea lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, alungă ieranhe, durerea
sufletească și cea din trup suferință cu harul tău, pe care ai de la Domnul Părinte Nectarie, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, la Domnul iubitorul de oameni mijlocește pentru ostrovul Eghinei neîncetat și pentru țara aceasta, Sfinte Nectarie, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Cu toții lăudându-ți harul tău, Fecioară, neîncetat ca o maică cu dragoste de fii, pe fiecare ne acoperi, ne mângâi și ne hrănești. Pe luminătorul bunei cinstiri și noua făclie a Bisericii lui Hristos, Teocrotitorul fierbinte al Eghinei, să-l cinstim cu toții pe Sfântul Nectarie. Bucură-te, râul nou izvorât, prin dumnezeiască revărsarea Bisericii, care adăpcinind ești cu harul cel prea dulce, pe cei ce ți se roagă, Părinte Nectarie. De pe înălțimea virtuților, luminezi, Părinte, pentru cele din urmă vrei, precum o făclie de Dumnezeu aprinsă, simțirea minții noastre, Sfinte Nectarie. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Tot neamul omenesc să se salte cu Duhul Fiind luminat și să prăzuiască firea minților celor fără de trup, cinstind Sfânta Prăzduire a Maicii lui Dumnezeu și să strige: Bucură-te, prea fericită, Născătoare de Dumnezeu curată, pururea Fecioară. Pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Pe preasfânta, curata, prea binecuvântata, slăvita, stăpâna noastră de Dumnezeu Născătoarea și pururea Fecioara Maria, cu toți sfinții să o pomenim. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi. Pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Ție, Doamne! Pe tine te laude toate puterile cerești și ție slavă înalță Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.
Oh,
însemnată la mine. În toate zilele bine te vom cuvânta și vom lăuda numele tău în veac și în veacul veacului. Împretricește-ne, Doamne, în ziua aceasta, fără de păcat să ne păzim noi. Bine ești cuvântat, Doamne, Dumnezeul părinților noștri, și lăudat și preamărit este numele Tău în veci, amin. Fie, Doamne, mila Ta spre noi, precum am nădăjduit într-o Tine. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pre noi în dreptările Tale. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pre noi în dreptările Tale. Bine ești cuvântat, Doamne, Sinte, fără
cel născut în Silivria și ocrotitorule Ghinei, pe cel ce s-a arătat în vremurile din urmă, prieten adevărat al virtuții, pe Sfântul Nectarie să-l cinstim cei credincioși, ca pe un dumnezeiesc slujitor al lui Hristos, că izvorăște bogate vindecări celor ce strigă cu evlavie, slavă lui Hristos, celui ce te-a slăvit, slavă celui ce minunat a arătat, slavă celui ce lucrează prin tine.